Sincron la un nou episod de Minecraft. Data aceasta eu voi fi cu chestia asta, cruciulița asta de aici. Și vreau să încerc, parcă e mai simplu. Numai să nu mă tragi, că te omor. Și aici. Vrei să încerci și... Hai, vină pe mine. Na, cur. Ajunge-mă. Ho, bă, dar tu... Cam ajungi. A, stai puțin, bă. Na. Tu și vrei? Unde ești? Vrei și tu? Hai, vină. Na. Hai, tu nu poți să mă omori. E barică, fiindcă suntem barcă. Așa, na. Mort și punct. Ce vrei? Vrei bătaie? Tu îți cumpări. Eu ți-o dau gratis. Bă! Mort! Mai scump. Am săturat. Mă duc la... să iau ce mi-a dat scheletul și mă duc acasă. Uite așa, eu. În episodul trecut, mie îmi pare că nu vor apărea episodul... Am filmat 2 episoade. Trebuia să fie 18 și 19. Dar m-am scăpat o leacă cu timpul și îmi pare că nu va apărea. Primul episod precis nu va apărea, fiindcă l-am filmat de 18 minute, 17, nu mai țin minte. Și cred că și precis nu va apărea ea. Dar 19 am scris că e 18 și va apărea, adică e 18. Și nu știu în ce eu am mers, nu știu, departe de aici și am găsit niște câini care i-am adus la mine acasă. Și am pus cu peaceful, am făcut să fie normal. Am adus zombie și ăla fix lângă câini. Câinii am adus acolo. Mă duc să-l omor. Încă n-aș căuta. În acest episod eu nu știu ce o să fac. Cățelul și mai sus. Mai veniți. Veniți aici. Uitați, un creeper. Un creeper. Creeper. Așa. Răi. Ce vrei? Na. Uite acum. Ce faceți cățelușii mei? Unde mi sunt? Nu mi sunt. Stați puțin. Tata trebuie să aibă grijă de niște răufăcători. Veniți! Și v-ați săturat de bătaie? Hai, veniți! Și așa cu teamă. Haideți! Nu vă supărați! Cu mare plăcere vă primesc. Cred că voi pune un pic pauză. Sau nu? Uitați-l aici, credeam că i-ar dispărut. Opa! A crescut iarba. Și uite, uiți chealul. Voi, ce vreți? N-am grijă. Dar mă voi duce să vă aduc. Oba!
Cam nu s-a obișnuit cu steluța asta din mijlocul ecranului. Și acum învăț. Mâncare. Oba, am uitat că e cu steluța asta. Așa. Și așa. Haideți să ne ducem. Voi pune pauză când va apare ceva mai interesant. De fapt, n-am ce face, numai să mulțesc vaci și să fac cărți, să fac biblioteca aia și pe urmă va începe frumusețea. Mai încet, bă. Am mulțit vacile, tucu. Și eu gata de asta. Faceți ce vreți. Așa. Rapid închidem poarta. Gata. Atât. Benușilor, ce faceți? Simțiți bine? Ok. Deci face? Voi face fermă. Chiar fermă, nu știu unde. Să mă gândesc. Da, unde să o fac? Voi reveni cu ideea. De acum, când vom merge la ferma, vom fi, uite aici, da, și în față, ceva pentru fermă. Și ea va fi fain, foarte fain. Revin când camera este gata, că trebuie să fac pentru dovleci, pentru trestie, pentru o grâu și toate cele. Ok, băieți, eu am mai înmulțit din vaci și le-am rupt și ne-au dat 16 piele și 25 de carne, să nu ziceți. Și mai lucrez eu la camera aceasta, dar mai am de lucru. Ok, aceasta este camera și eu acum cred că mă voi apuca să pun pământ. Dacă să faceți mulțime. Camera. Ce aici a venit iarba. Acolo dam cu pământ. Dar vreau să mulțesc pământ. Fine. Dați-vă de aici. Dați-vă de aici. Cam așa este camera, nu știu, cred că o voi mai lărgi puțin, dar până când asta este. Da. What? Nu. What? Nu. Oh, God. Fuck you. What? Ce să facem? Unde e restul lor? Gata, faină, haideți. Butonul tot. Haideți că de acum 10 minute au trecut. Vreau să văd ce e cu iarba. Cu iarba e binișor. Și cu găiăția găini. Unde-s lăcuțele mici? S-aud.
Fine. Vreau să fac o... Undeva vreau să fac 100 de apă. Infinity. Infinity apă. Atât. Așa se face, frate. Atât. Și o voi continua. Revin. Bun, dar cam atât și cu acest episod. Eu nu mai am timp, dar voi pune chestiile astea să înceapă să crească. Chiar dacă nu e gata, să continui partea cealaltă. Și nu se face nimic. Ce ciudat arată. Ce verzi sunt în... Că sunt iteme. Și așa cât de urâte sunt. Știu că am să acolo două, dar mă grăbesc. Gata. Bun, da. Cam atât cu acest episod. Eu am fost Alfa. Vă rog frumos să apăsați acel buton de like. Să strânge cât mai multe like-uri. Eu am fost Alfa. Singur. Și noi ne revedem data viitoare. Ciao.